Salutare, dragi prieteni! Mă tot gândeam despre ce să fac al doilea videoclip și până la urmă am ajuns la concluzia că vă voi povesti despre experiența mea în state și cum am ajuns acolo, ce am învățat și poate chiar cum puteți ajunge și voi. A fost o experiență de nota 10. Eu am fost timp de un an în California, pe Catalina Island, chiar lângă Los Angeles. Am fost acolo pe o poziție de management. Compania se numea Santa Catalina Island Company. Am ajuns acolo din cauza faptului că am fost într-un internship de la facultate. Și asta a fost partea mea practică. Pentru că programa pe care am avut-o în Elveția a fost un semestru teoretic, iar apoi un semestru practic. Greul te învață și chiar consider că am învățat extrem de mult de acolo. De exemplu, eu când am ajuns în LA, primul lucru m-am dus la Santa Monica Pier. A fost, bam, o explozie, extraordinar a fost. Chiar am atins un landmark al vieții mele și, na, din joc, efectiv, din GTA, să vezi cum ești chiar acolo în realitate, mi s-a părut o experiență deosebită. Mâncarea, exact cum se povestește despre ea, e un pic grasă. Nu m-am cântat neapărat, adică, da, bineînțeles, depinde și de locurile unde mergi și așa, dar este destul de procesată, se simte că și la noi mâncarea o ia în direcția aia, dar noi mai avem încă părți în care mâncare chiar 100% naturală sau găini tăiate, na, în fine, depinde și de unde le cumperi, dar mâncarea era extrem de procesată, foarte grasă, uleioasă, na, am încercat acolo să mănânc cât mai sănătos posibil, foarte multe legume și puțină carne și în mare parte a funcționat. Deci, oricum, recomand să aveți mare grijă la mâncare când mergeți acolo. O mare provocare pe care am avut-o și cu care a trebuit să mă lupt a fost multiculturalizarea, cum să spune, să mă obișnuiesc cu diferitele culturi, adică eu aveam o anumită atitudine și anumite obiceiuri pe care le făceam, care erau destul de ciudate și diferite când eram acolo. Și inclusiv glumele, mi-amintesc că se spusese ceva glume la un moment dat și erau prietenești de-a mei de acolo și ziceau, wow, frate, vezi că nu e chiar în regulă, noi avem o atitudine mult mai, ca români zic, avem o atitudine mult mai așa pe față cumva. Și în California erau mult mai pe aici, pe col, așa, mai să fie, cum să zic, să fie eleganți cumva când zic nu, sau mai era o chestie, se numea California No, adică te întâlneai cu o persoană, îi ziceai, hai să ne vedem și noi la o cafea, da, hai că ne vedem mâine la ora 12:30, ne vedem, ne organizăm, sigur. Și următoarea zi la 12:20 îți dă mesaj, auzi, frate, vezi că nu mai pot să ajung, că n-a intervenit ceva, na, ăsta e un California No, pentru că așa s-a format cultura lor, practic nu era o chestie de asta de, cu un fel de tabu, nu puteai să-l spui, mă rog, era un pic diferit și provocările astea de a înțelege cultura în timp ce eu aveam pachetul meu de obiceiuri a fost un pic complicat, dar, repet, greul te învață și chiar se merită să deschizi un pic orizontul. E foarte important să ieși din țara ta și să te expui altor experiențe. Foarte, foarte, foarte important. Deci asta e de departe cea mai importantă lecție pe care eu am luat-o din experiența mea și aș vrea în continuare să mă mai duc și în diferite țări. Vreau să ajung în Spania, Japonia, vreau să experimentez culturile pentru că îți lărgește efectiv orizonturile. Iar apoi trebuie venit înapoi în țară, aia e cel mai important, să vii înapoi în țară și să aplici ceea ce ai învățat. Putem să avansăm, chiar cred că putem să avansăm, dar trebuie să ne bazăm mult pe educație, în primul rând. Educație foarte, foarte importantă și acum se merge într-o direcție un pic nasoală cu educația. Cum a fost prima oară când am plecat cu adevărat de acasă timp de un an, din prima am și zis că asta vreau să fie provocarea mea, nu tu Crăciun, nu tu Paște acasă, plus că era foarte scump, deci să mă duc din LA până acasă, dus întors, era cam $3000 și 34 de ore de zbor, în două zboruri, bineînțeles. Extrem de mult, foarte, foarte mult și, na, costisitor. Aia ar însemna cel puțin 4 zile, deci, mă rog, dus, cu ajuns acasă, stai o zi și te întorci încă, deci, mult. Și atunci am decis să mă provoc pe mine să nu mă duc acasă și a fost, într-adevăr, experiența grea, cel puțin de ziua mea de Crăciun și de Paște, a fost o perioadă destul de grea pentru mine. Mi-am extins reziliența și chiar cred că se merită să ieși un pic de sub aripa protectoare a părinților și să te duci să faci ceva. Să faci ceva singur, să-ți rezolvi singur problemele, consider că e extrem de important și chiar trebuie, chiar nu pot să explic mai mult de atât,
cât de mult și cât de important este. Efectiv, am întors altă persoană, am plecat un copil și m-am întors un copil, dar un pic mai mare. Banii erau buni și foarte buni, adică comparativ cu alte locuri unde am mai auzit și alți prieteni pe care eu am avut un loc extrem de bun, dar, cum să zic, banii care veneau ușor, plecau la fel de ușor. Și atunci, când tu nu ești obișnuit să lucrezi pentru bani și să ajungi la bani, și ajungi direct la bani mulți, experiența ta va fi că îi vei cheltui pe toți pentru că efectiv nu știi cum să-i gestionezi. Exemple sunt ca și jucătorii la loto care câștigă extrem de mulți bani deodată și în 2 ani strică toate milioanele pentru că nu știu cum să-i gestioneze. Da, cum să zic, bogăția este mai mult un mindset. Este o sumedenie de activități mici pe care le iei ca să ai grijă de tine, să ai grijă de bani, crești în progres. Adică tu când ajungi direct să faci mulți bani, n-o să conteze, pentru că o să-i cheltui, pentru că nu știu să-i folosești, o să-și faci damblaua, o să te duci, o să faci aia și aia, să faci filmul și pierzi controlul. Na, bani, eu am pierdut un pic controlul, dar banii nu i-am ținut, n-am știut să-i gestionez. Ca să ajungi cu J1, ca și J1 în state, ai mai multe variante. Este varianta de J1 Work and Travel, cea pe care probabil știe toată lumea sau este cea mai familiarizată. Trebuie să fii student la o facultate, poate să fie master, poate să fie, dacă nu mă înșel, și doctorat. Crezi acolo timp de 4 luni și apoi ai o lună, sau timp de 3 luni și apoi ai o lună de repaus, dar pe care, bineînțeles, poți să alegi să o profiți și să lucrezi în continuare, dar se numește Work and Travel, trebuie să și mergi să vizitezi. Apoi mai este viza J1 Internship, cea cu care am fost eu, în care trebuie să fii absolvent al unei facultăți, iar asta îți va da posibilitatea să te duci ca și student în formare pentru experiența ta în străinătate. Na, eu cum am terminat o facultate de ospitalitate, am putut să mă duc la hoteluri, la restaurante, toate din America și din zonă, ca să îmi dezvolt capacitatea, cum ar veni. Iar apoi mai este J1 Training, bineînțeles sunt mult mai multe, de-aia vă le zic pe cele trei care sunt cele mai relatabile față de contextul nostru. Iar la viza J1 Training trebuie să fie avut cel puțin 5 ani de experiență într-un domeniu de lucru. Asta îți va oferi posibilitatea cumva să te specializezi pe un domeniu. Spre exemplu, dacă ai lucrat 5 ani ca și ospătar sau ca și bucătar într-un restaurant, ai putea să te duci la o persoană care să te ajute să vezi dacă ești eligibil să te duci în state. Și asta te va ajuta și îți va oferi posibilitatea de a găsi restaurante care caută trainees, pe care să efectiv să-i trainească și să îi aducă la un nivel, la un standard într-o industrie anume. Da, repet, eu pot să vorbesc despre experiența mea și despre industria ospitalității, pentru că asta e ceea ce am studiat eu. Mai sunt diferite alte nivele de J1 visa, dar astea sunt cele mai importante și cele mai accesibile, mai ales pentru noi. În fine, până în 2025 se spune că se va ridica viza. Nefiind în spațiul Schengen, România are destul de multe dificultăți când încearcă să ajungă state. De-aia poți să mai mergi cu o viza de turist, care poate să meargă până la 10 ani. În fine, sunt foarte multe, probabil o să intru într-un videoclip ulterior în mai multe detalii. Ca idee, nu vreau să ridic în slăbi Statele Unite, pur și simplu vreau să aduc la cunoștință niște informații care pe mine m-au ajutat foarte, foarte mult să mă dezvolt. Adică plecat în străinătate, poate să fie orice, poate să fie Erasmus și să pleci cu facultatea, dar când pleci cu facultatea ești într-un mediu safe, ești într-un mediu sigur, între alți studenți care și ei sunt nesiguri de chestia asta. Dacă te duci efectiv heads on, că te duci cu capul înainte într-o cultură în care nimeni nu-i pasă de tine, ai mult mai multe șanse de reușită. Și aici iară pot să dau exemplu experiența mea în Elveția, când am fost ca și student acolo, și experiența mea în state, când am fost ca și intern. A fost două chestii total diferite și clar, în Elveția m-am distrat extrem de bine și a fost super, super, super tare, dar în state am învățat cel mai mult. Și atunci, na, cu cât ești mai departe de casă, practic cu atât ți-e mai greu și atunci inclusiv fus orar, diferența de fus orar, de 10 ore era diferența. Aici era 10 dimineața, acolo era 12 noaptea, deci era o chestie, nici nu pot explica. Orice experiență te învață foarte, foarte multe și cu cât este mai grea experiența, cu atât ai mai multe de învățat din ea. Și mai este o vorbă din bătrân care zice că Dumnezeu nu îți dă mai mult decât poți duce. Na, poți duce orice, până la urmă asta e concluzia la care am ajuns eu. Vă pup, dragilor!